La începutul acestei săptămâni a fost semnată recepția lucrărilor de extindere a parcului Copou din Vaslui. Proiectul a presupus transformarea unei suprafețe de teren de 1,6 hectare într-o zonă de relaxare și agrement. Lucrările au fost realizate de compania de construcții Qatar Connect SRL în asociere cu SC Euras Green Company SRL. Ne bucurăm să vedem cum acest parc devine un centru vibrant al orașului, unde familiile, tinerii și vârstnicii deopotrivă pot beneficia de un spațiu verde bine întreținut și modern. Suntem convinși că noul parc extins va aduce bucurie și numeroase beneficii locuitorilor orașului Vaslui. Mulțumim încă o dată pentru oportunitatea de a contribui la dezvoltarea acestei frumoase zone, au precizat reprezentanții companiei de construcții. Lucrările au fost complexe și au presupus, într-o primă fază, degajarea terenului de molozuri, depozite vegetale și gunoaie au fost amplasate cândva serele Goscom, apoi decaparea a minim 50 de centimetri de pământ pentru îndepărtarea rădăcinilor și a resturilor vegetale, umplerea cu un strat nou de pământ și compactarea acestuia. Abia apoi au fost efectuate lucrările de construire și amenajare a zonei. Terenul de pe un perimetru de aproximativ 1,5 hectare a fost gazonat, iar o suprafață de 1600 de metri pătrați a fost transformată în arie construită cu alei din dale decorative de beton, platforme betonate acoperite cu dale ecologice din cauciuc sau tartan turnat destinat locurilor de joacă pentru copii, precum și spații de agrement. De asemenea, a fost construită o fântână arteziană pietonală pe o suprafață de 115 metri pătrați. În zona au fost plantați arbori, arbuști, plante floricole, a fost realizată o instalație de irigații și a fost montat mobilier stradal. Nu în ultimul rând, în zona a fost amenajată o parcare și a fost împrejmuit amplasamentul spre strada Andrei Mureșan. Valoarea proiectului a fost de 8,47 milioane de lei, fără TVA, iar lucrările au fost executate în 24 de luni. Beneficiar al lucrărilor a fost Consiliul Local Vaslui.